Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire în două variante de răspuns și în care vom încerca să aflăm ce secrete va ascunde persoana de care sunteți voi interesați. Puteți să le ascultați și pe ambele numere și să alegeți un număr pentru o persoană, un număr pentru altă persoană. De asemenea, puteți să ascultați și pentru o singură persoană ambele numere, așa cum simțiți voi, așa este cel mai bine. Veți găsi în descriere timpii pentru fiecare număr în parte și vă aștept cu mare drag acolo să vedem ce secrete va ascunde persoana la care voi vă gândiți. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 1, să vedem ce secrete va ascunde persoana la care voi vă gândiți. Va ascunde niște lucruri care țin de un copil sau de o persoană mai tânără, în primul și în primul rând. Văd că este o persoană foarte sensibilă și poate, nu știu, își ascunde anumite sentimente pe care le are și nu prea știe cum să vă spună. În unele cazuri, mai văd aici o a treia persoană, poate fi o persoană mai tânără, care are un rol important pentru el sau pentru ea. Poate să fie un copil sau poate să fie o a treia persoană. Evită să vorbească în preajma voastră despre o decizie care ține de o autoritate, de un șef. Evită să vă spună cum anume merg lucrurile. Văd că nu prea își exprimă atât de mult emoțiile față de voi. Evită să vorbească despre ceva ce ține de o instituție, de acte, hârtii, documente. Poate are legătură și cu o persoană mai dură, o persoană mai rece. De asemenea, văd aici un cuplu. Da? Această persoană parcă evită să vorbească despre ceva ce ține ori de zona locului de muncă, ori de o relație. Dar e vorba de o relație foarte rece, foarte ciudată, care se poate axa doar pe zona finanțelor. Cred că în unele cazuri e vorba de un trio amoros. Evită să vă spună despre un final care îl bucură sau care o bucură foarte, foarte mult. Să știți că această persoană a luat deja o decizie și evită să vă spună, evită să comunice cu voi atunci când vine vorba de relația sa cu altă persoană. Nu-i neapărat că ar avea vreo legătură, dar pur și simplu nu îi place, nu îi convine. Are niște strategii foarte bine puse la punct această persoană, pe care nu vi le spune. E cineva care vede lucrurile la rece. Parcă e ceva ce ține de un copil, o femeie și un bărbat. Poate e o persoană care are probleme în familie. Opa. Și văd aici că sunt niște strategii pe care această persoană le are și niște lucruri pe care le ține în secret, care țin de bani, care ține de o stabilitate foarte mare din punct de vedere financiar. Deci este o problemă de la locul de muncă pe care o ține ascunsă sau ceva ce ține de o soție sau de un soț, depinde. Văd aici că este teamă să vă spună tocmai ca să nu vă certați, tocmai ca să nu apară iarăși o situație tensionată între voi. Nu vrea să vă spună de certurile pe care le are, de lucrurile care se întâmplă acolo. Și să știți că evită să vă spună faptul că ceva s-a încheiat. Poate pur și simplu vă pune la încercare ca să vadă cum reacționați voi.
vă ascunde faptul că își dorește foarte multă liniște, își dorește să trăiască viața din plin, își dorește iubire, înțelepciune. Posibil să vă spună această persoană în următoarea perioadă, nu cred că mai durează foarte mult, faptul că se eliberează dintr-o situație, dar momentan vă ascunde, momentan e cu secretele în fapt, momentan are lucruri de rezolvat. Poate fi o persoană care cheltuie mult, iarăși, care ține mult la propriul confort și care nu vrea să vă spună de aceste lucruri. Niște drumuri pe care le-a făcut la o vreme de seară și pe care nu vrea să le știți. Face drumuri în continuare la o vreme de seară și nu vrea ca voi să știți. Sau îi vine cineva în casă, se întâmplă ceva acolo. Vă ascunde toate drumurile pe care le face, în marea lor majoritate. Parcă vă spune doar de cele oficiale, da? De cele de care oricum ar fi aflați. E o persoană care trece prin niște schimbări foarte mari, foarte, foarte mari și dacă nu se maturizează și nu se deschide la noi oportunități, la noi lucruri, lucrurile nu sunt foarte, foarte ok. Evită să vă spună ceva ce ține de mutarea unei femei sau mutarea unei persoane importante. Evită să vorbească despre acest lucru. Și este ceva ce ține de casă, ceva ce ține de familie, de a cumpăra ceva, de un nou început, de un angajament serios. Această persoană, să știți că iarăși, nu știu, ține foarte mult de niște bani, este foarte încăpățânat sau foarte încăpățânată, își dorește mult să rezolve ceva din punct de vedere financiar, dar în multe cazuri eu simt că deja a rezolvat, doar că e ca și cum este magicianul din umbră care ține foarte mult la bani, adică are niște secrete, are niște informații. Încercați să fiți atenți puțin cu această persoană. Pentru că vă ascunde niște lucruri care țin de bani. Sau, eu știu, dacă e vorba de vreun trio, mai sunt niște lucruri acolo nerezolvate în familie și, nu știu, parcă vouă vi se ascund, dar parcă această persoană tot trage de timp, da? Vă ascunde ceva ce ține de un copil, de niște bani, de o problemă foarte mare pe care o are aici, într-o afacere nouă sau o noutate care apare de undeva din străinătate sau de la un drum lung sau o discuție mai aprinsă pe care a avut-o cu un copil, da, referitor la voi sau cu o persoană mai tânără, iarăși. Această persoană ține foarte mult de zona aceasta a banilor și dacă nu înțelege să lase puțin deoparte, eu nu văd lucrurile ok. Nu știu, parcă nu vrea să se elibereze dintr-o situație. Oricum ar fi, o să vă spună aceste lucruri undeva la o zi sfântă sau undeva într-o zi de sărbătoare, eu știu, într-o zi de duminică sau ceva de genul acesta. Pentru că nu o să mai poată să mai ducă și atunci o să se elibereze. Foarte interesant, dragilor, pentru cei care ați ales numărul 1, eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare și vă invit și la al doilea număr dacă sunteți curioși. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 2. Haideți să vedem ce vă ascunde persoana la care voi vă gândiți. Ce secrete vă ascunde? Oh, wow! În primul rând, această persoană vă spionează în continuu. În continuu, pe internet, la telefon, mereu se uită să vadă când sunteți activi, când ați ieșit de pe internet și este foarte teamă de un final. De un final. Parcă își păzește niște secrete, își păzește niște informații pe care dacă voi le aflați, o terminați cu această persoană. Nici nu vreți să mai știți. În alte cazuri, dacă sunteți despărțiți, această persoană nu vrea să știți faptul că el sau ea a aflat niște informații despre voi, informații care nu prea i-au plăcut.
Ia uitați, această persoană vă ascunde multe lucruri, multe lucruri, multe secrete, care țin de familie, de o casă. Dar e cu ochii pe voi, pur și simplu. Nu vrea, deci asta vă ascunde, să știți, cumva vă spionează. Cum? Nu știu să vă spun exact. Dar e cu ochii pe voi. Nu vă spune faptul că este prins într-o situație sau prinsă. Este foarte rece, foarte detașată, este o persoană dificilă, iarăși văd aici. Nu vă spune adevărul, faptul că el sau ea trebuie să ia decizia în această poveste. Trebuie să ia o decizie undeva la locul de muncă sau are niște probleme acolo, dar totul ține doar de el sau doar de ea și nu vă spune aceste lucruri. Poate nu vă spune faptul că se simte inferior sau inferioară. Nu vă spune faptul că poate consuma substanțe în exces, se poate gândi intens la dumneavoastră, poate vedea lucrurile mult mai profund. Să știți că această persoană tace și își face tot felul de planuri pe care nu o să vi le spună foarte curând. Sunt planuri care țin de un nou început foarte stabil, de o nouă afacere, un nou loc de muncă și poate e o persoană care conștientizează că începe să aibă probleme de sănătate, dar nu vă spune acest lucru, evită, pur și simplu evită, nu vrea să știți. Evită să vă spună ceva care are legătură și cu zona banilor, da? Și cu faptul că poate e nevoie să renunțe la ceva financiar sau poate are o pierdere de bani, poate pierde bani pe niște iluzii pe care și le face. Văd că a avut parte de o perioadă prosperă și probabil vouă vă spune că în continuare îi merge bine, că în continuare totul e ok, dar de fapt nu e așa. Are niște probleme foarte mari această persoană care le ascunde, da? Față de voi. Ia uitați, are niște secrete wow. Parcă vede în voi o bancă de informații. O bancă de informații care îl poate salva sau care o poate salva dintr-o situație anume. Face niște bani în mod secret și nu vă spune, sunt pe lângă voi. Nu vă spune faptul că el sau ea este în permanență cu ochii pe un proiect, pe niște bani. Nu vă spune faptul că în permanență se gândește și încearcă să caute soluții, cum anume să vă mulțumească, cum anume să se elibereze dintr-o situație, dar totuși văd că este foarte atent la nevoile dumneavoastră în unele cazuri. În alte cazuri, să știți că vă poate spiona printr-o femeie sau poate a dat mulți bani pentru a face așa ceva. Poate v-a dat un cadou și acolo eu știu ce se află și știe multe lucruri de voi. Un cadou mai scump. Ia să vedem. Pur și simplu să știți că este foarte teamă să nu se încheie lucrurile. Da? Pur și simplu nu prea știe ce să spună, nu prea știe cum să comunice. Sau dacă s-au încheiat deja, pur și simplu încă nu conștientizează că e cazul să lase în spate ceva ce s-a întâmplat, ceva ce a fost frumos cândva și să schimbe lucrurile. Să știți că uneori are și gânduri mai urâte despre viață, parcă ar vrea să renunțe în unele cazuri. Nu vrea să vorbească iarăși și vă ascunde un blocaj care ține de niște acte, de niște documente, un blocaj care ține de justiție, iarăși, de a se face dreptate. Și posibil ca această persoană încă să spere la ceva din trecut, încă să se gândească la faptul că mai are o șansă să se rezolve lucrurile altfel. Însă
Văd aici că a încercat să învârtă cumva lucrurile în favoarea sa, să știți că v-a mințit cu ceva legat de bani și are o teamă foarte mare această persoană, o teamă foarte mare. Poate chiar, cine știe, vă ascunde niște certuri foarte mari pe care le are, vă ascunde niște probleme care, repet, țin de bani aici. Totuși văd că se simte destul de eliberat sau destul de eliberată alături de voi. Și asta este foarte interesant. Bun, dragilor, aceasta a fost și citirea voastră pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri. Dragilor, acestea au fost citirile pentru ambele numere. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Nu uitați să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu pentru a-mi spune dacă ați rezonat sau nu cu citirea. Și de asemenea vă aștept cu drag și la alte citiri care mai sunt prezente pe acest canal.